Salutare prieteni și bine ați venit pe canalul nostru de YouTube, după cum știți, Delia și Alex. Astăzi o să gătim împreună salată de băf. Haideți să vedem cum se face și vizionare plăcută în continuare. Pentru salata de băf avem nevoie de următoarele ingrediente: jumătate de kilogram de morcovi, morcovii curățați și spălați bine, jumătate de kilogram de cartofi, cartofii o să-i fierbem în coajă, spălați bine. Eu am folosit cartofi albi dulci și jumătate de kilogram de carne. Acum, fiind sărbătorile de iarnă și facem pentru Revelion, folosim carne de porc pentru că puiul, superstiții, nu-i bun. Castraveți o să folosim cam 300 de grame, castraveții am avut de la noi de acasă, o mazăre mare, eu am luat din asta de bonduel, că din asta am găsit. Ne place cu mazăre mai multe, așa că o să punem mai multă mazăre. Pentru maioneză avem nevoie de ulei, mai avem nevoie și de muștar, eu am muștar dulce, și de condimente, piper, vegeta, sare, ce condimente folosiți voi sau ce condimente vă plac vouă. Și tot pentru maioneză mai avem nevoie de 2 ouă, pentru că facem un pic mai multă maioneză, dar mare atenție să fie toate, pentru ce facem la maioneză, să fie la temperatura camerei, să le scoatem cu mai mult timp înainte. Acum ne pregătim să punem legumele și carnea la fiert. Am pus apă nouă, acum punem carnea și după aia o să punem și morcovii. Și după aia o să completăm cu apă câtă apă avem noi nevoie sau câtă apă vrem. Eu pe parcurs am mai pus și pe mai multe legume înăuntru, cum ar fi o ceapă și câteva legume ca să mai fac după aia o supă. Și punem și cartofii la fiert. Eu am pus un pic mai mulți cartofi pentru că vreau să mai folosesc și pentru altceva după aia și fierb împreună. Punem apă peste cartofi cât să treacă apa peste ei și punem un pic de sare, pentru că sarea ajută la cartofi ca să nu îi lasă să se spargă. Și la carne și la legume punem un pic de sare ca să dea un pic gustul mai bun. După ce au fiert, vedeți că deja au făcut de fapt spumă deasupra de la carne. Spuma o scoatem afară pentru că noi o să facem supă din apă. Vedeți că și legumele care le-am mai băgat eu pe parcurs sunt acolo și vreau să fac supă și de aia e bine să scoatem spuma deasupra, că e de la carne și nu o vrem la supă. După ce am scos, după cum vedeți, am scos spuma, după ce am scos spuma, mai lăsăm ca să fiarbă. Eu pe parcurs am mai scos un pic de spumă, am mai scos un pic din apă pentru că a fost prea multă și n-am făcut chiar așa multă și am mai scos un pic. Deja legumele s-au fiert. Le verificăm un pic, înfigem furculița și dacă furculița intră ușor și în legume, și în carne, și în cartofi, și în orice fierbem noi, atunci înseamnă că este fiert și putem să dăm jos de pe foc. O să verificăm imediat și cartofii ca să-i vedeți. După cum vedeți, intră extrem de ușor furculița înăuntru, înseamnă că sunt fierți cartofii. Mă scuzați că se vede un pic în ceață, este de la aburi. Și acum o să scoatem afară legumele și o să le punem la stors. Mai verificăm o dată de siguranță și așa scoatem toate legumele. Eu le-am pus într-un strecurici mai mare ca să le lăsăm la stor, ca să se stoarcă bine de tot. Mai verificăm o dată și cartofii ca să fim siguri că sunt fierți și după aia scoatem și pe ei. Pe ei am pus în ghiuvetă și am dat drumul la apă rece peste ca să se poată răci mai repede. Am pus mazărea la stors, am scos
morcovii și acum o să începem să îi tocăm mărunt. Vreau să vă spun că puteți să puneți cantitate câtă vreți voi de salată de bio să faceți. Noi n-am făcut așa multă pentru că sunt numai eu cu Alex, n-am făcut așa multă salată de bio, de-aia am pus câte jumătate de kilogram. Dacă vreți mai multă, puteți să faceți mai multă, nu este o cantitate exactă, să vă zic așa, numai ca să faceți maioneză ca să ajungă pentru toată salata de biof. Tocăm frumos legumele și acum tocăm și morcovii. Tocați atât de mărunt încât vă place vouă. Dacă vă place extrem de mărunt, tocați extrem de mărunt. Dacă vă place un pic mai mare, tocați un pic mai mare, fiecare după preferințele lui. Fiecare după cum dorește, așa le toacă. Eu am pus acolo, după cum vedeți, tot în strecurătoare și castraveții și mazărea, pentru că se mai stoarce de apă. Vedeți, eu l-am tăiat cam așa, nici prea mari, nici prea mici, să fie potriviți. Și o să toc imediat un pic și carnea, ca să vă arăt și carnea cum o toc eu. Trebuie să fie măruntă, dar mie nu-mi place sau nu ne place extrem de măruntă. Tocăm frumos și carnea. Avem grijă să nu ne tăiem la degete. Eu m-am tăiat un pic ieri, am avut așa un pic accident prin bucătărie, m-am tăiat un pic și de-aia vedeți acolo plastrele. Mă scuzați, vă rog, dacă nu arată așa estetic, dar se mai întâmplă. Eu le-am pus într-un castron din ăla mare, într-un bol mare, ca să pot să amestec după aia. Vedeți ce bine arată carnea și morcovii. Și după aia o să începem să luăm și cartofii ca să îi tocăm. Eu am luat așa un pic din fiecare să vă arăt, că după aia m-am pus eu și am tocat restul care ori mai fost de tocat. Eu așa procedez când toc sau tai, sau cum vreți voi să ziceți, cartofii, eu îi tai în jumate și după aia îi tai mai mărunt. Ne-am terminat de tăiat și cartofii. Acum trecem la maioneză. După cum v-am zis, 2 gălbenușe o să folosim, 2 linguri de muștar. Eu am luat cu o linguriță, de-aia am pus așa mare cu vârvine, ca 2 linguri. Mare atenție să fie la temperatura camerei. Și luați un făcăleț sau o lingură de lemn și amestecați. Eu am pus jos, dacă vedeți, acea cârpă, ca să nu, sau acel prosopel, ca să nu îmi alunece. Cel mai important să fie la aceeași temperatură și mestecați în aceeași direcție. După ce s-a amestecat ouul și cu muștarul, o să turnăm încet uleiul. Uleiul trebuie să fie la temperatura camerei. N-are voie ca să fie uleiul rece sau ouul rece sau ceva rece, pentru că atunci se poate nouă tăia maioneza. Și atenție, învârtiți în aceeași direcție, nu schimbați direcțiile și nu vă opriți. Vedeți cât de frumos crește. Și așa puteți să faceți cât de multă cantitate doriți dumneavoastră de maioneză. Puteți să faceți și cu ouă fierte. Mai fac și eu cu ouă fiert, dar de această dată am făcut cu ou crud. Punem în continuare uleiul și amestecăm frumos în aceeași direcție. Vedeți ce bine arată, chiar arată foarte bine și uitați cât este de tare. Vedeți că nu pică deloc de pe lingură. Și după ce ați terminat de pus uleiul, mai amestecați un pic ca să se întărească. Le-am pus toate împreună și acum o să condimentăm un pic. O să pun vegeta, un pic așa peste. Un pic de sare, pentru că vegeta nu e destul de sărată. Un pic de piper. Și acum amestecăm, ca să le amestecăm toate și să se amestece bine și condimentele. Turnăm deasupra maioneza, dar o să lăsăm un pic de maioneză ca să ornăm deasupra salata de biof.
Și acum amestecăm bine de tot ca să se încorporeze bine toate legumele cu maioneza. Vedeți ce bine s-a făcut sau ce bine arată, a intrat maioneza peste tot. Acum gustăm să vedem dacă mai are nevoie de sare sau de ceva. Dacă mai are nevoie de ceva, putem să mai completăm. Eu am mai pus un pic de sare pentru că mi era prea puțină sare, adică nu prea era sărat. Și mai amestecăm ca să intre sarea peste tot, să topească. Eu am pus-o așa într-un bol din ăla care îi ca un gen de ienă care pot să bagi și la cuptor. Am întins frumos maioneza peste și acum încep decoratul. Decoratul, vă spun, dragii mei, nu o să-mi iese așa extraordinar pentru că eu nu le-am cu decoratul, dar mi-am dat și eu silința să fac și eu o salată de beo frumos decorată. O să vedeți și voi ce o să iese, nu o să iese cine știe ce, dar eu zic că e destul de drăguță. Cam așa a ieșit salata noastră de biof. Am terminat de făcut salata de biof, vreau să vă arăt și vouă cum a ieșit, ați văzut? Am decorat-o un pic, nu mă prea am eu cu decoratul, dar zic că a ieșit cât de cât ok. Este foarte bună, merită să încercați și voi să faceți dacă n-ați făcut până acum, dar sunt convinsă că ați făcut. Sper că v-a plăcut rețeta mea, eu vă urez poftă bună, ne vedem data viitoare, vă salut cu respect, v-am pupat, numai bine, ceau, ceau!